Salutare și bun venit pe canalul de YouTube Pescuit la Feeder cu Ghiu. Evident, eu sunt Ghiu. Astăzi ne aflăm la episodul 3 din atelierul de pescuit cu Ghiu, unde aș vrea să vă prezint cele două monturi clasice în pescuitul la feeder. Montura cu coșuleț și montura cu metod feeder. Diferențele majore dintre aceste două monturi consider eu că ar fi următoarele. Prezentarea nadei pe substrat, prezentarea cârligului cu momeala de cârlig și locul unde acestea se folosesc. În montura cu coșuleț, la capătul liniei se află acest coșuleț încărcat cu nadă, urmat de un forfac care are atașat de el un cârlig și momeala de cârlig. Locurile unde această montură se folosește sunt în principal râurile ce au curenți, aceștia facilitând desfacerea treptată a nadei, ce va crea o zonă de atracție în jurul momitorului. Forfacul cu momeala de cârlig se vor afla în proximitatea acestuia. În pescuitul cu coșuleț, lungimea forfacului variază între 15 cm și 1 metru chiar. Pescuitul este foarte versatil, iar lungimea forfacului se ajustează în funcție de specia peștelui pe care voi dori să-l pescuiți. Pescuitul cu metod feeder este varianta modernă, mai agresivă, dar și mai precisă a pescuitului la feeder. La capătul liniei de pescuit se va afla un momitor plat cu nadă presată ce va încorpora totodată și forfacul cu momeala de cârlig. Când acesta va ajunge pe substrat, nada se va desface sub forma unei grămăjoare, iar cârligul cu momeala de cârlig va rămâne în centrul acestei grămăjoare, fiind foarte ușor de aspirat de către pește când acesta dorește să se hrănească din nada noastră. Așadar, locurile ideale pentru a pescui acest metod feeder sunt lacurile, unde curenții sunt foarte mici, iar nada va rămâne sub forma aceea compactă pe substrat. Prezentarea pe substrat a acestui momitor cu nadă sub formă de grămăjoară ce are în mijloc cârligul cu momeala de cârlig face din acest stil de pescuit unul foarte agresiv, dar și precis în același timp. În continuare, vă voi arăta două monturi foarte simple pe care și eu le folosesc pentru aceste două stiluri de pescuit. După cum vedeți pe masă de lucru, prima montură pe care o să vă prezint este cea cu coșuleț. Acestea sunt lucrurile de care aveți nevoie în legarea acestei monturi. Considerăm această rolă de fir ca fiind firul nostru principal de pe mulinetă. Pentru această montură voi folosi o biluță antișoc mărime medie, o agrafă cu vârtej rapid mărimea 8 și un coșuleț de 80 de grame. Pe acestea le-am folosit eu într-o partidă la Dunăre. Și un forfac de 40 de cm. Acesta a fost folosit într-o partidă de pescuit la Mreană. Vom construi o montură cu coșuleț culisant. Pentru aceasta, primul pas este să introducem vârtejul pe firul principal. Așa arată. Mai departe, introducem un stopper. De această agrafă vom atașa coșulețul nostru. După cum puteți vedea, acesta are libertate să coliseze pe linia noastră principală. Așa arată montura noastră cu coșuleț atașat. Iar de capătul acesta vom atașa un forfac. Însă, pentru a nu se încurca, vom avea nevoie de un sistem anti-tangle. Pentru a obține acest sistem anti-tangle, vom prinde linia principală de un capăt și de celălalt și vom începe să răsucim în sensuri opuse. După cum puteți vedea, se formează sub forma unui matisaj. Continuăm să răsucim. Acesta se mărește. Continuăm să răsucim pentru a-l lungi. Îl întindem puțin pentru a fi spiră lângă spiră. Iar la final cam așa va arăta. După cum puteți vedea, este destul de rigid. Pentru a-i păstra forma, în capătul de sus îi vom face un nod. Ca de obicei, eu folosesc nodul 8.
umezim și strângem. Tăiem surplusul de fir și așa va arăta la final. Tragem biluța antișoc la nod și ținem de coșuleț să vedeți cum se prezintă. Așa arată. Avem aici matisajul nostru anti-tangle, de care vom atașa forfacul nostru. Pentru a atașa forfacul de matisajul nostru anti-tangle, procedăm în felul următor. Capătul matisajului îl vom introduce prin bucla de la capătul forfacului. Mai apoi vom lua capătul forfacului împreună cu cârligul și îl vom introduce prin bucla matisajului nostru. Așa arată. Întindem și este un sistem buclă în buclă. Extrem de rezistent. Am strâns, iar forfacul nostru este atașat. După cum puteți vedea, acest matisaj ne oferă, așa cum v-am spus, un sistem anti-tangle. În timpul lansării, forfacul nu se va încurca niciodată de momitor. În continuare, vă voi prezenta montura cu metod feeder. Pentru aceasta avem nevoie de un metod feeder, un quick change și un forfac. Acest quick change are 3 roluri. Este puntea de legătură între linia principală și forfac, are rol de atenuare a șocurilor și, datorită sistemului său de construcție, ne facilitează o schimbare rapidă a forfacelor în timpul partidei. Pe parcurs o să vă arăt și cum funcționează. Această montură se leagă foarte ușor. Avem pe masă, așa cum v-am spus, un metod feeder. Acesta este ICS de la Preston. Vi le-am prezentat în primul videoclip, în primul episod din atelierul de pescuit și voi profita de ocazie și vă voi arăta funcționalitatea acestei tije. Pentru a-l pune pe linia principală este foarte simplu. Scoatem acest tub conic, îl introducem pe linia noastră principală prin vârful acesta îngust. Iar apoi vom trece linia principală prin tija metodului. Punem conul la loc . Și acum avem atașat metodul nostru pe linia principală. Cum v-am spus mai devreme, puntea de legătură între linia principală și forfac este acest quick change. Îl desfacem și va avea două piese. Prima dată introducem pe linia principală această piesă. Introducem firul prin partea îngustă. Acest quick change este tot de la Preston, iar partea aceasta îngustă va intra în capătul metodului. În continuare, vom introduce linia principală prin acest mic orificiu al celei de-a doua parte a quick change-ului. Aici are un orificiu prin care trecem firul. Aici vom face un nod clasic. Vom prinde acest bit împreună cu cele două fire și vom face un matisaj clasic. De 8 ori matisez aici. Mă întorc cu vârful, cu capătul liniei prin buclă, o dată,
de 2 ori, pentru a fi sigur că nodul va ține. Ca de fiecare dată umezim ținem de capătul liniei și strângem ușor nodul. S-a strâns și așa arată. Tăiem surplusul de fir, iar mai apoi unim aceste două părți. Cum v-am spus mai devreme, această parte îngustă va intra în vârful metodului. Așa arată acesta atașat pe linia principală. Pentru a-i atașa forfac, este foarte simplu. Desfacem aceste două părți, luăm bucla forfacului nostru și îl trecem prin acest hârlig. În momentul acesta forfacul este atașat, închidem quick change-ul iar montura noastră este gata. Așa arată. Pentru a schimba forfacul este destul de simplu. Desfacem quick change-ul, scoatem forfacul din acest hârlig foarte ușor, presupunem că ar fi un altul și îl reatașăm. Montura s-a închis. Am așezat-o din nou în vârful metodului și așa arată. În primul videoclip v-am explicat utilitatea acestor metoduri ICS de la Preston. Să vă arăt și cum funcționează, este extrem de simplu. După cum vedeți, este atașat la linia principală și eu doresc să schimb greutatea metodului sau tipul lui. Procedez în felul următor. Desfac acest con, care va rămâne pe linia principală, și împing tija prin metod. O scot și după cum puteți vedea, pe partea aceasta metodul are un canal prin care firul se eliberează. Îl dăm la o parte, luăm un alt metod, trecem firul principal prin acest cant, trecem tija la loc și atașăm conul la final. Așadar am schimbat metodul. Vă mai arăt și cu coșuleț. Pentru a le schimba, bineînțeles, metodurile trebuie să fie ICS și compatibile cu aceste tije. Vă arăt și cu un coșuleț, același lucru. Detașăm conul, împingem tija, eliberăm metodul de pe fir, aducem coșulețul acesta, cum am spus, este tot ICS, trecem firul prin cant și introducem tija. Iar montura noastră este din nou gata. Acest coș eu îl folosesc doar la nădit, nu și la pescuit, deși se poate folosi și la pescuit. Cum procedăm pentru a încărca aceste momitoare cu nadă? Să începem cu coșulețul. Îl plasăm pe aceste două degete, îl prindem, îl trecem prin bacul de nadă, iar cu degetul mare vom presa nada înăuntrul lui, pentru a rămâne cât mai fixă. Când acesta va ajunge pe substratul râului unde va fi curent, acesta va facilita eliberarea nadei, va crea o zonă de atracție în jurul acestui coșuleț, iar forfacul lung se va afla în apropierea lui. Așadar,
Peștele va veni în zonă, se va hrăni cu nada și va da peste cârligul nostru cu momela de cârlig atașată. Pentru metod feeder avem nevoie de o matriță. Încărcăm matrița cu un strat superficial de nadă, luăm momitorul cu forfacul, așezăm forfacul peste acel strat superficial, completăm până sus cu nadă, presăm foarte ușor cu degetul, iar mai apoi vom pune momitorul peste acea grămadă de nadă. O vom presa bine, iar pentru a o elibera, întoarcem, prindem matrița de aceste urechi laterale și împingem nada cu tot cu momitor. Așadar, acesta se va elibera, iar cârligul nostru va rămâne în mijlocul grămezii de nadă presată pe acest metod. Când va ajunge pe substrat, aceasta se va desface, iar cârligul va rămâne în mijlocul ei. Datorită flotabilității momelei de cârlig, aceasta se va ridica, dar cârligul va rămâne ascuns în momelă. Datorită acestei prezentări pe substrat, cu cârligul în mijlocul grămezii, acest stil de pescuit este un pic mai agresiv, dar totodată mai precis și eficient. Cam atât din episodul de astăzi. Sper că v-am fost de ajutor, iar dacă aveți întrebări sau nelămuriri, vă rog lăsați-le mai jos în secțiunea de comentarii. Nu uitați, eu am fost Guillaume și ne vedem pe baltă!